colegul meu, Radu Tiliță, este la Ambasada Marii Britanii la București. Radu, bună dimineața! Hai să vedem dacă au început deja să se strângă oamenii acolo. Bună dimineața, Alex! Bun găsit tuturor! Încă de la primele ore ale dimineții am văzut oameni care au venit aici în fața Ambasadei Marii Britanii din România pentru a prinde lumânări, pentru a aduce flori, pentru a aduce coroane pentru cea care a fost regina Marii Britanii. În aproximativ o oră va începe aici la Ambasada Regatului Unit un scurt ceremonial care va cuprinde și arborarea steagului cu ocazia prilejuirii cu ocazia noului monarh al Marii Britanii. Se va ridica steagul și va rămâne arborat până mâine la ora 13, apoi va fi din nou coborât în Bernă până după funerariile reginei. Tot astăzi sunt așteptați oameni, încă de ieri au venit atât bucureșteni, dar și turiști britanici au venit în fața ambasadei pentru a aduce flori, pentru a prinde lumânări, în semn de respect pentru regina Regatului Unit. Radu Tiliță, mulțumesc!